Așa ceva nu am văzut niciodată, nici voi nu ați mai văzut, așa că rămâneți până la final, este de Doamne ferește. This water we are drink. S-a făcut rău. Omul spune că dacă beau apă de acolo nu o să am probleme. Trebuie să cumperi un șobolan din metal prețios, din argint, în mărime naturală. Pentru asta am venit o oră și jumătate cu avionul. Șobolani. Iar oamenii mănâncă în această zonă. S-a aprins becul la motorină, mai avem undeva la 40 de kilometri. Sper să nu rămânem pe drum. Vaca care a trecut prin gară, răsturnat un container și mănâncă o pungă. Am plecat la drum, stăm în picioare, dar asta este. Pentru un leu 40, cam așa arată. Oamenii urcă, mai trebuie să coborâm. Oamenii urinează pe stradă, la întâmplare, e ceva normal. Oase de cămilă, carne de cămilă, păr de cămilă, lapte de cămilă. Este ireal să vii din acel peisaj de afară și să dai peste asta. Toaleta e acolo, domnul se pișe aici, în spatele fructelor, vacile se bat, așa că am fugit. Omului este frică de vaci. Acum, plămânii mei nu sunt de acord cu mine, dar asta este. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit, este ora 5 dimineața. Astăzi mergem în unul din cele mai bizare locuri din India. Mă aflu tot în Delhi, ne îndreptăm către aeroport. Se pare că taxiul nu vine în zona mea, trebuie să o iau pe jos, undeva la 600-700 de metri. Este extrem de aglomerat, chiar și la această oră. O să mergem într-un loc ciudat, vă spuneam, 10.000 de șobolani trăiesc într-un templu, sunt hrăniți de oameni. Oamenii merg acolo să se roage, umblă de sculți printre ei, bea apa lor, o să fie foarte, foarte interesant și ciudat totodată. Așa că rămâneți până la final și nu uitați să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult. Haideți să vedem, sper să găsesc un taxi și să prind avionul. Iată, am ajuns la aeroport, sunt pe fugă, sper să reușesc să prind avionul de la limită. Aeroportul arată foarte bine, este imens. Să știți că India poate fi și avansată, spre exemplu aici la informații, dacă ne scanăm biletul, și ne-a găsit zborul la 8:20. Nu are întârziere, pleacă mai devreme, 42 în direcție. Suntem aici, da, și ne spune pe unde trebuie să luăm, va trebui să coborăm. Vreau să vă arăt cum se vede afară, pentru că s-a luminat, așa înțelegeți cum arată poluarea. Și această zonă este frumoasă, ai și aceste scaune unde poți să aștepți să te relaxezi. Sper să se vadă și pe cameră, că în realitate, ia vreți, pare ceață, dar nu este. Poluare 100%. India, bine ați venit în India. Zilele trecute, din câte am înțeles, foarte multe zboruri au fost anulate, cauza principală fiind poluarea. Foarte multe zboruri în toate direcțiile. India este imensă. Priviți ce avion micuț avem. Gata, am aterizat. Can I say in front? Yeah. In front? Yeah. Oamenii nu vorbesc engleză aici. It's ok. Luăm un taxi până la templu. Ar fi fost opțiunea să mergem cu trenul, doar că trenul este din 2 în 2 ore și vreau să filmez vlogul astăzi, după care vom merge la hotel, avem o noapte de cazare aici, iar mâine dimineață la același aeroport, avionul și ne întoarcem către Delhi. Din păcate nu am putut să filmez nimic în aeroport, oricum este foarte, foarte mic. Cred că sunt 2 camere, este mai mult un aeroport militar din cât îmi dau seama, pentru că ni s-a spus de foarte multe ori în avion să nu filmăm pe fereastră, să nu filmăm absolut nimic aici. E o bază militară. O să fie o zi interesantă, așa că am plecat într-o aventură, dragi prieteni. Sunt doar eu și cu voi. Andrei a rămas în Delhi, a rămas la hotel, pentru că nu vrea să vadă așa ceva. O înțeleg. Din câte îmi dau seama, oamenii pe aici se ocupă cu agricultura. Văd culturi și pe stânga și pe dreapta. Foarte multe vaci pe stradă. S-a aprins becul la motorină, mai avem undeva la 40 de kilometri până la destinație. Sper să nu rămânem pe drum. Să știți că zona îmi place mai mult decât ce am văzut până acum în Delhi, pentru că aici este mult mai multă liniște, o zonă de țară și aerul este diferit. Avem și cămile, este renumită pentru așa ceva zona. Nu se feresc deloc, trebuie să te ferești tu cu mașina de ele. Șoferii, oamenii în general, nu le deranjează. Bine că am găsit un Peco. Din câte am înțeles, costă 81 de cenți litru. A pus 4 litri și
suntem din nou la drum. Prieteni, am ajuns. Aceasta este intrarea. Avem și văcuțele care sunt peste tot. Vă spun sincer, nu știu la ce să mă aștept. Karimata Temple, așa se numește. Suntem în Rajasthan, la vreo 30 de kilometri de Bikaner, orașul ceva mai mare din această zonă. Acest loc este, sau acest orășel, nici nu știu cum să-l numesc, este cunoscut ca locul șobolanilor. Peste 25.000 de șobolani în interiorul acestui templu. Acolo este intrarea. Cred că trebuie să cumpărăm bilete, să cumpăr bilete. A venit la mine, vrea de mâncare, cred. Cred că și aici avem apă peste tot, gratuită. A primit un fel de turtă dulce, aș putea spune. Cu asta seamănă. Un alt lucru mai puțin plăcut este faptul că trebuie să ne descălțăm și să intrăm desculți. Toată lumea o face. O să încerc să păstrez șosetele. Că toată lumea își face poze. Acolo avem grâu pus la uscat. Poți să cumperi mâncare, sunt peste tot. Sunt magazine în această zonă. Magazine Tarabe, de unde poți să cumperi mâncare pentru șobolani. Da, e și aici. De muncă avem și televizor. Doamne ferește! Sunt peste tot, și pe sus, și pe plasă, pe acolo. Porumbei pe deasupra, șobolan pe dedesubt. Acesta stă la picioarele mele, altul vine spre mine. Așa ceva nu am văzut niciodată, nici voi nu ați mai văzut, așa că rămâneți până la final. Este de Doamne ferește. Este ireal ce se întâmplă în unele colțuri ale lumii. Foarte multe persoane au venit să vadă acest templu, nu doar să-l vadă, să se roage. Ca în orice templu hindus, trebuie să intri desculț. Diferența este că înăuntru nu te așteaptă o podea curată, ci mii de șobolani, urină, fecale, mâncare aruncată pe jos și boluri cu lapte, cu apă. Până și copiii sunt în picioarele goale. Da, eu merg pe aici, nu sunt atât de relaxat. Mă așteptam să fiu mai relaxat. Am văzut multe imagini din această zonă, motiv pentru care am zis că trebuie să vin și eu. Sunt peste tot. Oricând poate să-ți cadă unul în cap. Nu ai voie să-i lovești, nu ai voie să-i alungi, ba chiar trebuie să ai grijă pe unde calci ca să nu-i lovești, ca să nu calci pe ei, mai bine zis. Dacă omori din greșeală un șobolan, trebuie să plătești și nu oricum. Trebuie să cumperi un șobolan din metal prețios, de obicei din argint, în mărime naturală, pe care să-l lași aici în templu ca ofrandă. E felul lor de a înlocui, între ghilimele, sufletul pe care l-ai strivit, pentru că ei cred că în fiecare șobolan trăiește un om, sufletul unui om care s-a reîncarnat. Are you YouTuber? Yes. YouTuber charges much. How much? 1100 rupees. 1100. Okay. There it. Yeah. No problem. I give you? Yeah. Okay, Darila. Haideți că domnul s-a oferit să ne facă un tur, să ne prezinte templul. This is Karimata temple. It is world famous temple. This temple is 600 years old. So it's crazy what I'm seeing. Yeah, amazing temple. There is my family. They are rat is my family. If we death, next one become the rats. We are not go to heaven and Yama. Oamenii când mor se transformă în șoareci, șoarecii când mor se transformă în oameni. Motivul pentru care sunt atât de protejați. There are people coming here, give sweet and special for rats. They are every time eating food, but not fat. Every time eating food, rat, very fat. There is no fat. Why? Because there is different. They are my family. This water we are drink. They are very cute, very sweet and no bite, very friendly. You can touch it. Okay. Aici este bucătăria. Here is the kitchen. Kitchen for rats or for people who work here? For temple kitchen. Okay. There is, if see, white mouse is good luck. There is two white mouses rats living here. If see, it's good luck. Zice aici, Doamne ferește, Doamne ferește. There are rats here. We are cooking here sweet, yes. And after we are eating here food. This is a holy fire. Holy fire. What is the meaning of that? This is for meaning for blessing. Okay. Blessing inside is special jot, special traditional.
Am găsit șoarecele alb. If you see, white Yeah. mouse is good luck, blessing for Karnimata. It's my family. Anybody person is die, become the very very good karma. Next one become the white rats. So if see, white mouse is good luck, Good blessing. luck. So I will have luck. Yeah, Good luck. good luck. Am văzut șoarecele alb. This is a man temple. This temple is 600 years old. As Karnimata before time, she is living here. There are people come here praying Yeah, for praying. Karnimata and blessing Karnimata. So this water, very holy water. Anybody illness, anybody person illness, next come here and this water drink. Really? No stomach problem. Nothing. Nothing problem. This health is good. If I will drink, I will it's not good. have problem? No with problem. stomach? No problem. No problem. Really. Omul spune că dacă beau apă de acolo nu o să am probleme. Problema e că miroase foarte urât, chiar dacă dau ei cu un soi de tămâie. Sunt excremente peste tot pe jos, calci în urina lor. Mai devreme afară am avut noroc pentru că unul urina de pe acea plasă. Daytime, all rat is rest time. In this In time is daytime? pure rat, all is sleeping in underground hall and now is sleeping. So see, so evening time here is more uncounted rats here. So leg is very How many? uncounted, no counted. Because I heard of 20,000, more 25,000. uncounted, Ah, uncounted, okay. no counted. Nu se știe cu exactitate. Yeah, come here. De ferește. Holy water here. This water used inside praying and offering sweet. This water we are used here. This is a holy area. This is holy water. So we are together sleeping, together eating, together living, but no problem No problem. because they are my family. I understand. And if somebody by mistake kill a rat, Sometimes is accidentally rats and put in them, so rat is die. We offering silver rat donate here for offering for Karnimata okay. and give you some special sweet laddu offering and sorry for good days. I understand. And after take rat's body in my death place, so also death place, same death place, so land it down. Să-mi spuneți, ați vizita un astfel de templu, ați veni aici, desculți printre mii de șobolani, de șoareci, să vedeți asta. Copiii dau de mâncare. They are tourists from outside of India, they are coming here? All world tourists come here. All the ways. Is new person in coming in Rajasthan here, in coming in India come here. Miroase a lapte fiert, alune, de toate în ambiente. This is a very too much rats here, uncounted rats here. This is a lot of rats here. House of Nobody come here, peoples. Few Nobody? peoples come here. Here. Playing, sleeping, enjoy. Locul de joacă al șobolanilor, șoarecele, marmeladă, un fel de marmeladă. It's for rats or for people? For godage, first godage offering, Yeah. and peoples give, and also rats. 15.000 de kilograme de marmeladă. Ok, era să calcul. Marmelada de aici, din câte am înțeles, ajunge în fața altarului ca o ofrandă zeiței, după care se împarte oamenilor și șoriceilor de aici. Aici se simte, încă este fierbinte. Aceasta este soba, cred. Pare un cazan de țuică. Acesta este electric, acolo este pe diesel. Prieteni, pentru asta m-am trezit la 5 dimineața, pentru asta am venit. Pentru asta am venit o oră și jumătate cu avionul. Mâine dimineață o să mă întorc pentru a vedea această nebunie. Ne spunea că acel vas de 15.000 de kilograme a intrat în cartea recordurilor. This temple name is Karnimata temple. Yes. So this is a world famous temple. Before time is here is lot of problem, desert problem, Yeah. water problem, in cows no grass. So Karnimata is born here in this area, Yes. and lot of miracle. Lot of Happen of- miracle, and okay. this is every people is praying for good days, and lot of friends come here. Everything is here, good. So now you don't have those problems with water and Then no cow problem, no grass. Everything is good.
Sunt obișnuiți cu oamenii pentru că nu fug de tine, trec peste picioare, urcă pe tine, îi poți atinge dacă vrei. Mulți dintre oamenii de aici o fac pentru că vor să fie binecuvântați. Poate vă întrebați de ce sunt acești șobolani sfinți, pentru că aceasta este întrebarea logică. De ce ar transforma cineva un templu într-o casă pentru șobolani? Legenda spune așa: Karimata a fost o sfântă, o întruchipare a unei zeițe, Sakhi, ceva de genul am înțeles de la domnul, nu prea am înțeles foarte bine engleza lui. La un moment dat, nepotul ei s-a înnecat într-un lac, iar familia a rugat-o să-l readucă la viață. Karimata a mers la zeul morții, Yama, și i-a cerut să-i dea sufletul înapoi. Yama i-a spus că nu se poate, pentru că așa e ciclul reîncarnării. Aici se pun ofrandele, bani. În concluzie, Karimata a spus că de azi oamenii din neamul meu nu mai vin la tine, ei se vor înrecarna în șobolani aici în templu, pentru că nu au fost de acord să aducă acel copil la viață, să-l readucă la viață. Un ciclu continuu între oameni și animale, asta doar aici, în interiorul acestui templu, în afara zidurilor nu. Acesta este motivul pentru care acești șobolani nu sunt dăunători pentru acești oameni, sunt rude, strămoși, oameni reîncarnați, iar printre zecile de mii de șobolani negri mai există câțiva foarte rari, albi. Despre ei se spune că sunt manifestări ale lui Karimata și a rudelor mai apropiate. Dacă vezi un șobolan alb, înseamnă că ești binecuvântat, ți se vor îndeplini dorințele și ai un fel de protecție divină. Mare parte din oameni vin special pentru a vedea acești șobolani albi, care sunt extrem de rari. Mulți stau cu orele aici și nu au norocul să-i vadă. Eu am avut noroc, l-am văzut din prima, a dispărut acum. Mai devreme aveam camera închisă, era cineva care veniseră de dimineață și întreba persoana care a fost cu mine mai devreme dacă există într-adevăr șobolani albi, pentru că stă de 4-5 ore aici și nu a văzut niciunul. I-a zis, tocmai a văzut unul. Șobolani, iar oamenii mănâncă în această zonă. Hello, can I go? Thank you. Ne-am întors la bucătărie. Văd că oamenii mănâncă aici și prepară mâncare. Da, partea mai greu de digerat, dacă pot spune așa, dacă poate fi ceva mai greu de digerat la propriu. Pentru mulți credincioși, saliva șobolanelor este considerată vindecătoare. Ei văd șobolanii ca pe niște copii ai zeiței și cred că dacă mănânci din mâncarea atinsă sau mușcată de ei, primești binecuvântare. Motiv pentru care oamenii beau din această apă, beau din laptele pe care l-ați văzut mai devreme, așa cum a făcut-o și domnul care mi-a explicat. Este good karma dacă trec peste tine, peste picioarele tale, peste haine sau chiar urcă pe tine, e un semn bun, înseamnă că ai noroc. Eu unul nu m-aș baza pe așa ceva, dar oamenii pe care îi văd în jurul meu chiar se bucură când asta se întâmplă. Și ne mai spunea că șobolanii de aici nu pleacă. Cum să plece când au mâncare din belșug? E șocant să vezi că unii își lasă copiii să stea pe jos, să mănânce din aceleași boluri cu șobolanii, să-i atingă fără nicio teamă. Partea interesantă e că, potrivit poveștilor locale, nu au existat epidemii grave de ciumă sau boli răspândite de șobolanii de aici, deși condițiile par ideale. Localnicii îți spun că e protecția zeiței. Eu nu sunt medic, nu știu ce să vă zic, nu prea cred în asta. Sute de oameni vin aici, sunt de 2 ore în această zonă, pentru că vreau să văd exact dacă oamenii vin în număr mare, vreau să văd exact ce se întâmplă, așa că am rămas mai mult timp, aduc ofrande, sunt femei care au venit și-au adus și copii foarte mici, de câteva luni. Asta pentru că oamenii chiar cred că acești șobolani sunt familia lor, strămoșilor, și se poartă cu ei ca atare. Acum nu o să vă spun că e bine sau că e rău, vă prezint exact cum stau lucrurile aici. Concluziile le trageți voi. Vă rog să-mi spuneți în comentarii ce părere aveți despre această minunăție, între ghilimele. Aici și 2 domni care cântă. Vreau să văd dacă într-adevăr este greu aici, pus la uscat, da? Dar nu mă mai miră nimic la tot ce am văzut în interiorul templului. Da, este de Doamne ferește
și nu glumesc. Acum chiar e de Doamne ferește. Momentul să ieșim. Sper să mai găsesc Adidas și șosetele va trebui să le arunc. Pe aici, pe undeva e anunțat. A venit și văcuța. Gata cu șobolanii. E momentul să mergem către oraș, către Bikaner, pentru a vedea cum arată cazarea, pentru a vedea cum arată viața de zi cu zi aici. Vedem, o să explorăm, avem timp până diseară, așa că vlogul acesta nu o să fie doar despre șobolani și despre acest templu, o să fie și despre viața oamenilor din această zonă mai, nu știu cum să o numesc, mai retrasă, mai de țară, pentru că pe drum până aici asta am văzut, o zonă de țară. De jur împrejur avem aceste magazine unde poți cumpăra ofrande, suveniruri, mâncare pentru șobolani. Vedeți cum arată această văcuță. Bine, este tower în toată regula. Omul vinde legume. Aș încerca eu de toate, nu știu ce să zic. Mâine am un zbor. Stomacul meu este și nu prea ok până acum, așa că, nu știu, tentația e mare. În această zonă se lucrează, suntem prin spatele templului. Să mai construiești un zid, cred că vor să demoleze zidul principal. Am luat-o pe aici pentru că pe hartă îmi spune că ar fi gara. Vreau să văd dacă pot merge cu trenul. Aș vrea să experimentez acest lucru. Vedem dacă am noroc. Cred că aici este intrarea. Să fii atent pe unde calci. Pe afară arată bine. Așa arată. Arată foarte frumos. Este pictată. Se vede că este nouă, adică renovată. Oameni care au venit cu tractorul. Uiți ce boxe are acolo în spate. Hello, may you tell me when is the next train to Bikaner? Yeah. Gata, mergem cu trenul, avem de așteptat, cred că 40 de minute până vine, 30 de rupii, 1,40 leu pentru o oră și 10 de mers cu trenul. Aș fi putut să iau un taxi, dar am spus, vreau să merg cu trenul, pentru că avem timp și nu vreau să zic nimic, dar vaca care a trecut prin gară, răsturnat un container și mănâncă o pungă. Foarte multe tractoare în această zonă. Un domn aici are lucruri interesante. Haideți că vine și trenul nostru, în sfârșit. Nu are întârziere, toată lumea aleargă. O să fie interesant. Un domn care vinde. Am plecat la drum, nici un minut, nici o secundă întârziere. Stăm în picioare, dar asta este, pentru 1,40 leu, cam așa arată, foarte interesant. O să explorăm și trenul. Oamenii stau și pe sus. Avem și toaleta. Miroasele trebuie să-ți ții respirația. Haideți să facem o scurtă plimbare. 1-2 vagoane pentru a vedea care este situația. Nu poți să mergi mai departe, trebuie să cobori. Am înțeles. Asta este în stația următoare. Cred că mai sunt 2-3 până ajungem. Și această gară este refăcută, totul este nou. Avea dreptate domnul din templu, acum zona e verde, dar avea dreptate, cred că pe jumătate, din punctul meu de vedere. Haideți să vă arăt motivul pentru care zona este verde acum. Uitați acolo în depărtare, nu știu dacă se vede. Cam acela este motivul pentru care zona este verde. Sisteme de irigat, apă. Vă spuneam și mai devreme, oamenii aici se ocupă cu agricultura. O doamnă care aduce lemne, nelipsitele văcuțe. Am discutat despre ele în primul vlog. Aici avem groapă de gunoi, priviți ce acolo, câte vaci, o groapă, un munte de fapt. Acolo l-au pus panouri solare pe care s-a cam pus praful. Că oamenii urcă, mai trebuie să coborâm. Bine ați venit în Bikaner, dragi prieteni, un oraș la marginea deșertului Thar, nu foarte turistic, cred că nu e turistic deloc. Nu te lasă să cobori, intră, urcă peste tine. Acum vedem cu ce ne deplasăm de aici până la hotel. O să vreau să ajung la hotel prima dată, pentru că vreau să fac un duș. O senzație ciudată după vizita în acel templu. Simt șobolanii, văd șobolanii, așa că vreau să fac un duș, după care explorăm această zonă. Nu știu câți turiști ajung pe aici, cred că foarte puțini, pentru că toată lumea vrea să facă poze cu mine, cu mic, cu mare. Am luat cazarea foarte aproape de gară, așa că nu o să mergem mult. Experiență interesantă cu trenul, a meritat. Am plătit extrem de puțin, v-am spus. Acum, dacă ai bagaje, e ceva mai complicat, dar în cazul meu, astăzi sunt doar cu un rucsac foarte mic în spate și da,
a meritat. De mizerie nu mai spun nimic, pentru că de această dată suntem în India. Ar trebui să găsesc un pod, trec peste o apă, după care să fac dreapta. Au frumusețe. Cu cât orașul este mai aglomerat, cu atât mizeria este mai mare. Am găsit și apa de care vă vorbeam. Doamne ferește, ce miroase. E canal, canalizare. Oamenii urinează pe stradă, la întâmplare, e ceva normal. Aici arată bine, în interior, arată și miroase bine. Să vedem unde e recepția, e ca o casă. Hello! I have a booking. Oamenii extraordinari. Locul arată foarte, foarte bine. Un contrast imens, în contrast cu ceea ce avem afară. Haideți să vedem camera. Ia priviți. Oh, da. Spectaculos. Priviți ce camera. Curățenie. Este ireal să vii din acel peisaj de afară și să dai peste asta. Și baia imensă. Baia e cât o cameră. It's perfect, thank you. Okay. Yeah. There's another room if you want. You can take this or you can take that. Both are same. You can see that also if you like that. You I can want to take see, but it's perfect. For me, it's... that. Yeah, you alone. Yeah. Aceasta arată ceva mai bine. Este mai mare. Fără doar și poate aceasta arată mai bine, dar e ok. Acum domnul a văzut că le filmez și a zis să mi le arate pe toate. Oh. I will stay there because it's okay. And do you have also a restaurant here or downstairs there? So if I want to eat later? By. You want to eat something now or you want? No, because I want to go to see around. Come back. Then if you Okay. want to have a glass of beer, we can have a glass of beer. Then you can eat here. No problem. Ok, perfect. Acum îmi pare rău că nu rămân mai mult aici, pentru că arată foarte frumos. Va trebui să trec tot prin gare. Oamenii dorm jos, așteptarea e lungă. Suntem la marginea deșertului, așa că o să vedem mult praf, claxoane, scutere, tuk-tucuri. Cred că o să vedem și aici vaci, cămile. Un oraș care nu trăiește din turism, trăiește din comerțul de zi cu zi. 650.000 de locuitori cu aproximație. Nu este mic, chiar dacă mai devreme cred că am spus că e un orășel. Cabluri peste tot, mâncare stradală, toată lumea te salută, cu mic, cu mare. Oamenii, o parte din ei se uită lung, vor să facă poze. Cred că aceasta este o mașină a poliției. A luat câțiva indivizi și a băgat în dubă în spate și o căcuță. Am spus că o să vedem și aici o altă mașină de poliție. Da, imaginea aceasta nu are loc în mintea mea. Va trebui să mă obișnuiesc. Hello, sir. Și domnul are părul roșu ca această vacă. Cazarea arată neașteptat de bine, mult mai bine decât cea din Delhi. Și cea din Delhi este ok, dar aceasta este cu mult peste, curățenie, totul perfect din toate punctele de vedere. Cred că o să mănânc tot acolo, pentru că inspiră încredere. Îmi plac foarte mult astfel de locuri. Cei ce urmăriți vlogurile mele știți că sunt pasionat de astfel de zone. Toată lumea vinde câte ceva. Haos total. Toată lumea merge pe unde reușește, cu mic, cu mare, animale. Deci face ceva foarte condimentat, mult usturoi și mult ardei după miros. Acum nu știu ce să zic, introducea degetul în fiecare pentru a face o gaură. Pentru asta am venit în această parte a orașului. Trebuie să fiu atent pe unde calc, pentru că e o problemă foarte mare aici. Și am ajuns în zona turistică, după cum se poate observa. Lucrurile s-au schimbat puțin, nu foarte mult. Fortăreața Junagadh, toată lumea mi-a recomandat-o, chiar și domnii de la cazare au spus că nu trebuie să ratez așa ceva. Palatul vechilor conducători. Majoritatea cetăților de aici, din Rajasthan, sunt pe dealuri, doar aceasta este în oraș. Aici fortul este fix în mijlocul orașului. Se spune că în interior avem marmură, aur, fresce,
camere regale. Bikaner este la aproximativ 100 de kilometri departare de granița cu Pakistan, iar în aceste momente relațiile dintre cele două țări nu sunt tocmai bune, din contră, sunt extrem de tensionate, aș putea spune. Aici avem o cafenea. Acum 100 de ani în această zonă era doar pustiu și nisip, fără oraș, fără nimic organizat. Acum poate o să spuneți că de ce nu intru, că în templu cu șobolani am intrat și aici nu. Sunt sigur că este mult mai interesant aici, doar că în mai puțin de o oră se înserează și vreau să văd și pentru mine mai mult din acest oraș, așa că nu am timp, este foarte mare. Ai nevoie de cel puțin două ore, poate mai mult, ca să vizitezi tot. Așa că o să spun pas de această dată. O să-l vizitez împreună cu Andreea. Vreau să merg și în centrul vechi al orașului, vreau să văd cât mai multe. Am ales să merg la acel templu pentru că este ceva unic, nu am mai auzit până acum, nu am mai văzut, iar palate în acești 4 ani de când călătoresc full-time am tot văzut, dar o să vin împreună cu Andreea. Dacă imaginile nu vor intra în vlog, o să le găsiți pe contul de Instagram, o să vă las linkul în descriere, dați o urmărire și acolo. Apropo, acolo pun în timp real ceea ce facem, vlogurile au o mică întârziere. Sunt foarte multe persoane aici la intrare, ghizi care te abordează pentru a face un tur. Dacă sunteți pasionați de așa ceva, merită, pentru că aflați mult mai multe informații. Vedeți că am luat un tuk-tuk. Yeah. Okay. Mergem să vedem cămilele. Mi-a spus domnul că nu trebuie să ratez asta. După care ne întoarcem în centru. Arată frumos zona turistică, dar s-ar putea și mai bine. Foarte mult roșu, de culoare specifică zonei. Cinematograful, 92 de ani. Vedeți că omul și povestește. Asta este bine. Aici avem un tank pakistanez care simbolizează victoria Indiei în această luptă contra Pakistanului. Avem și ceva verde, locuri de joacă pentru copii. Tuk-tukurile arată bine, să știți. Cel puțin acesta arată bine. Acum am înțeles motivul pentru care această zonă arată mai bine. Avem foarte mulți doctori care locuiesc aici, foarte multe spitale private, o colonie de doctori, spunea domnul, clinici private. Hello, Yes. one ticket? 200 change, please. I have no change, sir. How much? 200. 200? This. Nu are să-mi dea rost la 500. Vă dați seama câtă lume vine aici? Hello. 1%. Country name and signature. Country name? Your country. Centrul Național de Cercetare al Cămilelor, o zonă mult mai interesantă din punctul meu de vedere, 200 de rupii, incredibilă sumă de 2 euro. În Bikaner sunt 73 de cămile, 29 de masculi, 44 de femele în această zonă. Acolo domnul mulge cămila. Sunt foarte multe în această zonă. Acum taximetristul îmi spunea că sunt în jur de 400 de cămile împărțite pe sectoare. Acest centru a fost deschis în anii 80 ca să se ocupe de cercetare, reproducere și sănătatea cămilelor din zona deșertului Thar. Tot ce ține de cămile găsim aici. Se construiește. Nici nu știu dacă am voie să o iau pe aici. Mă prin spate. În această parte cămilele sunt la masă. Ia priviți-le. Acestea sunt frumoase, nu chinuite ca cele pe care le-am văzut prin alte zone. Nu vreau să mai aduc în discuție țările respective. Oricum și aici oamenii le pun la muncă. Nu știu dacă în această zonă, dar pe stradă în general, pentru că am văzut foarte multe cămile care muncesc, cară, căruța sau cară diferite lucruri. Pentru localnici, cercetarea este importantă. În sate, cămilele sunt folosite la căruțe, după cum vă spuneam, la agricultură și din ce în ce mai mult lapte de cămilă pe care încearcă să-l promoveze ca fiind mai sănătos, cu mai puțin colesterol și pentru anumite intoleranțe vor să ne spună că este mult mai bun. Spune să nu ne apropiem foarte mult și să nu le oferim mâncare. Nu poți să le călărești aici, nu poți să mergi cu ele. Poți să iei în schimb o trăsură, să faci câțiva metri. Acum șoferul mi-a spus că nu există călărit aici, dar
Pe afiș scrie foarte mare suveniruri și apă de băut în acea parte. Cam asta este, sunt acolo, în partea aceea. Merită, până la urmă urmei, $2. Dacă ești în zonă, de ce nu? Este cel mai mare din această parte a Indiei. Nu știu dacă este din toată țara. Acum sper să găsesc tuk-tukul. Sper ca domnul să mă aștepte. Uite-l acolo. Cu acesta te poți plimba. Foarte multe produse, oase de cămilă, carne de cămilă, păr de cămilă, lapte de cămilă. Îmi spunea că tot aici există și cea mai mare fabrică de pături, eșarfe, lucruri de genul acesta care se fac din lâna cămilei. Poluarea e peste tot. Fără acei eșarfă pe care ți-o pui în jurul gâtului și în jurul și la gură, nu poți supraviețui aici. Cămilele, cele pe care le-ați văzut mai devreme, sunt simbolul regiunii. Iar zona aceasta în trecut se numea Bangladesh, un fel de pustietate unde trăiau doar triburi răzlețe. Abia în secolul XV a apărut Bikanerul, construit de un prinț care și-a făcut propriul regat și a construit o oază pe rutele de caravane între Asia Centrală și coasta Gujaratului. Pe scurt, acest oraș a apărut în această zonă pentru că aici era apă și pe aici treceau comercianți. Iar astăzi a ajuns la peste 650.000 de oameni. Vă spuneam și ceva mai devreme că suntem într-o zonă sensibilă, motiv pentru care și la aeroport filmatul este interzis. Nu ai voie să scoți camera, nu doar camera, nici telefonul din buzunar. Haideți să explorăm această zonă, electricitate peste tot, cabluri, alandala. Domnul are 4 butelii. Nu e nimic sigur aici, adică pot să... Eu dacă întind mâna ajung acolo. Aici e WC-ul. Nu pot să-i spun toaletă, pentru că nu e toaletă. Fructe. Hello. Yeah. What is this? Chiku. Chiku. Piramida Swadist. How much is one? One, how much? One piece. One. How 10 much? rupees. 10? I want to try. Cu ce să spele aici? And I open like this? Ah, ok. Cam așa arată. Asta e. Încercăm. E bună, nu e extraordinară, e dulce. Nu știu cu ce să o asemăn, ca o pară foarte coaptă. Ia. Textura de pară. Are și sâmbure sau sămânțe. Nu știu cum se numește. Here, my friend. Thank you. Toaleta e acolo. Domnul se pișe aici, în spatele fructelor. Hello. Aici avem papaya. Totuși, cred că ar trebui să mă dau puțin dezinfectant pe mâini. După ce am mâncat, trebuia să mă dau înainte. Hello, cameraman. Imposibil să mergi pe aici. Mergem mai departe. Prea multe muște, prea multă mizerie și nu mă încred în apa lor, să fiu sincer. Apa și gheața de aici nu e tocmai curată. Vezi cum mănâncă vacile din gunoaie, mănâncă plastic și vaca și câinele și vițelul. Știu că e ceva normal pentru India, pentru mine e un șoc, în adevăratul sens al cuvântului. Un alt lucru care nu îmi place, oamenii aceștia scuipă peste tot, pe jos, pe stradă. Chestia asta este dezgustătoare, râgâie, toate zgomotele le auzi. Nu contează că ești la masă, că ești în taxi, că vorbești cu ei. Pentru ei e ceva normal să scoată aceste sunete. Acum și mizeria pe care o fac aceste animale o fi sacră, de nu o curăță. Întreb și eu. Trebuie atenție la buzunare pentru că acești copii care sunt extrem de mici, sunt de o palmă, te fură. Am dat și peste piața de legume, fructe și legume. Ce mare este morcovul, mare și are o culoare diferită. Hello, rodii, varză, păstăi, castraveți. Cam așa arată morcovul. Prețurile nu sunt afișate, chiar dacă erau afișate nu le-aș fi înțeles. Oricum nu e scump, au de toate. Papaya. Stau foarte bine la capitolul fructe. Haideți să intrăm pe aici. La un fel de centru comercial. Hello. Puse pentru telefoane și alte electronice în această
Foarte avem haine peste tot. Am mai văzut așa ceva și în Delhi. Am impresia că o să mai vedem până plecăm din India. Foarte mulți copii și aici care vând. Trece trenul, iar oamenii nici măcar nu se grăbesc pe calea ferată. Bine, și trenul vine foarte încet. Aia este doar locomotiva. Se mai întâmplă. A rămas blocat aici, toată lumea așteaptă. S-a format o coadă de 1 kilometru. WC-uri peste tot, n-aer liber pe aici. Se întoarce. Ar trebui să se ridice, bănuiesc, bariera, să putem trece. Hello. Îmi pare că bariera nu se ridică, să facem și noi la fel ca toată lumea. Localnicii știu mai bine cum funcționează pe aici. Majoritatea femeilor care greutățile pe cap. Not many Romanian tourists like to come here. I don't know why. They go. currency you use there? They are leu, Romanian leu. So you don't use euro. Not yet, nah. Did you visit Havelis here? A very beautiful part of Bikaner. It's an old city where you can see, like in the fort, you have to pay I know. to visit inside. But the same architecture you can see in the small lanes of the old city. Not I far. walk, it's 15 minutes. It's close. And I'm going there, I can drop you there. I live there, no problem, you don't have to pay. I work there. I know. It's not by the, for the money because I want to work to see much. Honestly, I'm working in tourism and I met you in the fort. Maybe you remember. I'm a licensed guide, government approved guide. But this tour I'm offering you for free. Because of your YouTube channel, we will receive more tourists. Nimeni nu poartă cască, clădirile sunt foarte frumoase. Acum să înțelegeți, eu aveam pe listă, doar că am dat peste celălalt domn care m-a dus la Cămile și nu am vrut să-l refuz, pentru că oamenii au nevoie de bani, trebuie să-i înțeleg. Vacele se bat. It's always better to chase the way when they are fighting. Așa că am fugit. Omului este frică de vaci. Este a doua oară când fugim de ele. Am ajuns într-o altă piață. There are 3 markets here. Free? This is vegetable. This is the oldest market of Bikaner. So here you can see some spices. O parte din aceste condimente mirodenii vin din sudul Indiei. These are the dry flowers which we use to decorate the rice. So we sprinkle on the Okay. rice these flowers, dry flowers. So it is very expensive. It looks cheaper, but it is not cheaper. 1 kilo is 1,200 rupees. Lotus You can make a muscat. preserved food out of this. You know the preserved food like pickle. Pickle, yeah. Ok. The pickle we mostly. O să faci și murături. Acum, plămânii mei nu sunt de acord cu mine, dar asta este. E foarte greu să filmezi pe aici, să te ții. Without making his video, your video will be incomplete. Yes, why? Because you can see he has long mustache, Yes, but they are tight, so you cannot see their length, how long they are. a very nice face. Yeah, very nice face. He's a traditional man. Exactly. Unfortunately, we don't have time. Otherwise, we would show you. He would untie his mustache and show you how long they are. Maybe next time. Next time. This is you. With Obama. Yeah, I was bodyguard to president. Really? This is president of India. Ok. I knew. Domnul a fost garda de corp a președintei din India. Iar aici este cu Obama. Acum înțeleg de ce arată așa. Now I understand why do you like the quality. Ne relaxăm, așteptăm mâncarea, băut o bere. Omul a fost garda de corp a președintelui de aici din India. Peste cine am dat? Cam așa arată și mâncarea. Foarte, foarte bine și miroase bine. Nu știu să vă zic exact ce aveam aici. Ne-au pregătit domnii cartofi, pui, orez și a revenit sucul de portocale. Vreau să vă zic că mâncarea este extraordinară. Chiar recomand acest loc. Doamne, cam așa arată micul dejun. Este inclus în prețul cazării. Avem omletă, suc, avem și miere, prăjituri, de toate. Acesta este mic dejun specific, Indian breakfast. Abia m-am trezit pentru că trebuie să fug la aeroport. Am mâncat și am fugit la aeroport.
Gata, am plecat către aeroport. Am văzut după domnul se spăla afară. Este răcoare. Micul dejun a fost extraordinar. Oamenii de nota 10. O să mă întorc, o să ne întoarcem, o să vină și Andreea data viitoare. Mergem cu tuk-tukul, 4 euro, nu, 5 dolari, undeva la 4 euro și 50 până la aeroport. Acum pot să spun că ar fi fost mai bine dacă aș fi luat un taxi, pentru că este puțin răcoare. Ieri îmi gândeam că e mai bine cu tuk-tukul, pentru că vezi diferit lucrurile din tuk-tuk. Am doar un tricou pe mine și această geacă subțire.